O să filmăm ca să vadă și cei 37 de oameni pe YouTube. Atât preconizez eu că va face acest clip. Bună ziua YouTube! Bine v-am găsit la Bisoi Legenda, Bisoi Industria, Vechiul Testament după Bisoi, nu știu cum să mai zic. Ne-a pregătit un documentar aici de 44 de minute care ne prezintă de ce a fost el absent 4 luni. Nimeni nu știa că el e absent, sau eu nu știam că el e absent. Eu am crezut că face clipul în continuare, doar că nu mai apar mie pe nicăieri, nu s-a mai luat nimeni de el, ceea ce însemna că n-am mai zis nicio bombă. Ar fi fost bine. Dar se pare că a luat pauză 4 luni de zile. Și acum a revenit să ne zică, să ne dea verdictul, să facă documentar. Cred că o să ne umple de informații acest clip. Eu nu m-am supus niciodată industriei. Întotdeauna am făcut ce am vrut eu, pe creierul meu. Și abia asta e problema. Abia asta e problema serioasă. Risc și mă chinui. Când toți îmi spuneau să fac într-un fel, eu făceam exact invers. Vă dați seama să fiți proprietarul apartamentului ăsta pe care l-avea închiriat? Să vină băiatul ăsta cât avea atunci 19-20 de ani, așa cu fața asta de copil, că vreau și eu să stau aici, să nu știu ce, că mă duc la facultate. Intri la un moment dat pe YouTube și vezi asta la apartamentul tău. Ce faci atunci? Vezi pe ăsta cum tai cu drujba sau cum îl cheamă pe Dan Diaconescu. Da, tare. Ce poți să zici? O să-ți dea foc la casă. Și pentru o perioadă chiar a mers. A mers atât de bine încât începusem să cred că nu mai poate opri nimeni. Era Dumnezeu, mă, ce să... Era Dumnezeu. Până când m-am oprit singur. Cel mai bun content pe care a putut să-l facă a fost decizia de a se opri. Nevasta mea de aici, de față. Vere extraordinar de prost acest videoclip, deci nu prost, literalmente teribil, mai rău de atât, cred că se putea. Bă, cum să-l chimă așa? E prost rău de tot, dar ce să facem? Asta e situația. Încă un alt creator de conținut care a dat-o în bară. Din punctul meu de vedere e o glumă de căcat. Buddy, gen, take a step back, ignoră și uită de faptul că ești influencer pentru o secundă și uită de faptul că ești content creator pentru o secundă și uite-te la scenele astea cu tine acolo și după spuneți, bă, este sau nu este de căcat? Sunt doar niște oameni plini de invidie, plini de ură, care nu sunt fericiți cu viața lor. Cu ce a sărit toată lumea în cap că a tras-o pe fata asta de păr, că o ridica așa de la masă. Zici că cine dracu era el. A venit și a zis, băi, sunteți niște invidioși, niște triști, niște frustrați. Vai steaua voastră. Asta a fost explicația lui pentru gestul ăsta de căcat. Ăștia mă iubesc, eu iubesc și fac totul sincer din suflet, mă. Andrei Mocioiu, pentru mine ești un gunoi. Cearta cu editorul lui, Doamne, s-au bălăcărit, s-au înjurat, s-au făcut în toate felurile ca mai apoi la o săptămână sau două să împace. Că a fost doar așa, ne-am enervat un pic și continuăm colaborarea. Opa, păi ce-ai făcut, mă, Bisoile? Inculpatul Bisoi Petrus Cristian era acum câțiva ani prințișorul curselor ilegale de mașini prin capital. Un vlogger cunoscut din Pitești a fost condamnat definitiv într-un dosar penal care vizează curse ilegale de mașini și declarații false în fața anchetată. Spus despre tine, mi se pare că ești ciuma internetului românesc pur și simplu și că te vezi mult prea mare pe acest internet. Asta a fost doar intro, să ne pregătim pentru ce urmează. Detalii despre viața lui de pe internet, astea au fost. Cele mai importante detalii despre viața lui de pe internet. Am avut o perioadă urâtă, am avut anxietate, depresie. Când au filmat, i-a zis producătorul, regizorul, vezi, mimează și tu că ai anxietate pe aici, ai depresie, ai grijă cum prefă-te că tremuri, că te mănâncă palmele, că te speli pe față dimineața, de-astea. Așa fac oamenii. Somnii. Cu anxietate și cu depresie, așa fac ei. Asta fac toată ziua.
ajunsese să fie frică de cameră. Dar adevărul e că uneori poți să pari că urci, în timp ce pe interior începi să cazi. Ce dracu e cadrul ăsta? Doamne ferici, ce dracu e cadrul ăsta? Îmi arăt ce chiloți ai. Mamă, mi-a plăcut maxim dacă l-a pus. Ea filmează-mă de la spate cu un ridic tricou să mi se vadă chiloții. Eu cred că e amal. Și nimic. Nu m-am 4 luni de liniște. Nu m-am oprit. M-am rupt. Bă, las. Numele meu este Bisoi Petrus Cristian, dar toată lumea mă știe după un singur nume, Bisoi. Însă numele ăsta a devenit la un moment dat mai mare decât mine. Nu zic asta ca să mă laud, o zic pentru că exact așa a fost. Inclusiv astăzi nu există zi să ies pe stradă să nu mă oprească cineva, un copil, o familie, indiferent. Nu există oraș în care să merg să nu vină cineva cu foarte mare drag la mine, să vrea să mă cunoască, să facem poză, să mă vadă în realitate. Dar la un moment dat simțeam că nu mai merg eu pe stradă, mergea personajul Mergea strada pe mine. Bisoi. Aici ai salariul tău pe 2 ani și o să dai demisia și nu o să mai ai nevoie să muncești. Și ascultă-mă puțin. Ascultă-mă. Camera ascunsă. Camera asta nu se vede aici. Deci dita camera aia, dar ați văzut-o și mai devreme, atâta. Cât e, cu microfonul ăla, cu toate cele, sau dom'le, n-a pus-o pe aia, a pus telefonul. Telefonul pus așa în picioare, să filmeze tot. Cred că măsa e, sau nu știu ce doamne iartă, e femeia asta. Nu și-a dat seama. Și ia, uite, primește aici salariul tău pe 2 ani. Nu trebuie să mai muncești niciodată. Și ascultă-mă Și ce faci după aia 2 ani? Ce faci după aia 2 ani? puțin. Ascultă-mă. Am făcut bani, am cumpărat mașini, am tras toată familia după mine. Tras toată familia după mine. Mititelu, cât a muncit el, cât a făcut. Pe Dorian Popa de la majoratul meu. Este oprit, da? La mulți ani, Petruț, uite-l pe tatăl tău care se chinuie să-ți facă o surpriză memorabilă la împlinirea celor 18 ani. Abia așteptăm să vezi vlogul ăsta și să râzi și să știi că o să fie pe canalul meu o viață întreagă să-ți amintești momentul ăsta. Gata, intrăm? Intrăm. Intrăm, da? Da. Ăsta a fost majoratul lui. El și-a tras toată familia după el. Da, cred că în jos. Deci tu faci majoratul ăsta, îl cheamă taică-tu pe Dorian Popa să-ți cânte. Ăsta nu-ți vine pe o ciorbă. Nu-ți vine ca Mihai Trăistariu pe 1500 de euro. Și tu zici că ai făcut bani să-ți tragi familia în sus. Tragi familia după tine, pardon. Păi ți-ar fi un pic de jenă. Boala oamenilor să zică, de fapt, boala oamenilor bogați să zică, domnule, eu am început de jos. Eu mi-am ajutat familia, eu am făcut bani ca să-mi ajut familia. Zici că le pică un deget dacă zic, da mă, ai meu avut bani, știi? Asta a fost, am câștigat la loteria nașterii. Nu, domne, eu am crescut într-o familie modestă. Am muncit mult, am crescut pe spatele meu, am făcut bani, am tras familia după mine. Of. Nu ne mai facem bine, bă, Caneam. Nu ne mai facem bine deloc. Doamne, crezi că a început unul să taie iarba. Crezi că a început vecinul să taie iarba. Dar era asta cu trâmbița asta de mașină. Aoleu, oprește că mă omor cu inima. Aoleu, cum faci tu cu mașina aia? Doamne. Fane, ăsta este noul tău E30. Ursulețul vieții tale. Practic eu făceam lucruri pe care unii oameni nu le fac până la 40-50 de ani, doar că eu le făceam la 22. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Tu mi-ai luat curățarul. Azi n-am fost la F64. De ce mi-ai luat așa ceva? Ce plăci, mă? Doamne,
nici nu dau seama dacă e fake sau filmează așa când n-ar trebui. Deci el era așa, i-a luat brățara, bineînțeles că a trebuit să filmeze, să arate la toată lumea, a luat brățara fetii și după aia era așa cu telefonul. De ce plângi? Zi-mi, hai spune-mi de ce plângi? Hei, cred că avea și blitz. Zi-mi, de ce plângi? Ce s-a întâmplat? Ești emoționată? Mai spune-mi să te mai filmezi un pic. Ia mă dracu brățara, dă eu în particular și gata. Dar trebuie să sensibilizeze lumea, domnule. Ce băiat bun, ia uite, ce plânge sărăcuța. E impresionată de brățară. Of. Și aici a fost prima problemă. Eu nu mă mai comparam cu oameni de vârsta mea. Mă comparam cu oameni care aveau liniște, aveau viață, aveau experiență de viață. Da, problema nu cred era că nu te comparai cu oameni de vârsta ta, ci cu oameni mai în vârstă. Problema era că te comparai cu alții. Sfatul meu de om la 47 de ani, sau cât am eu. Nu trebuie să te compari cu nimeni. Notați acolo, să scrieți acolo. Aveau trăiri, Primul sfat pe seara asta. aveau liniște, aveau viață, aveau experiență de viață, aveau trăiri, aveau lecțiile învățate. Eu aveam doar viteză. Eu am crezut că dacă merg mai repede decât toți, înseamnă că sunt și în direcția bună. Dar viteza nu înseamnă direcție. Eu am considerat că industria a fost până la mine și de la mine încolo fac eu industria. Face el industrie. Dar în perioada aia eu nu vedeam așa. Eu vedeam un copil care a intrat într-o lume unde toți făceau același lucru. Și am zis, eu nu vreau să fiu ca voi. Când alții făceau clipuri de 15-20 de minute, eu făceam clipuri de o oră, 2, uneori de 3. Când alții făceau un intro simplu la vloguri, eu băgam dronă, băgam mașini, băgam personaje, voiam să creez ceva al meu. Voiam să se simtă că este al meu. Nu mă interesa Deci când alții făceau intro normale, el băga dronă băgam și intro. personaje, voiam Filmează-mă și pe mine cu drona când nu alerg, că nu se pune la alergat. Când țara așa de un picior pe altul. Și aici vreau să fiu foarte clar. Eu nu am vrut să fiu niciodată modelul perfect. Nu sunt, n-am fost și cel mai probabil nici nu o să fiu. Am vorbit urât, am jignit, am fost impulsiv. Vine un jeg ca acest om. Deci tu am făcut lucruri Bravo. pe care cel mai probabil astăzi nu le-aș mai face la fel. Dar am avut și lucruri pe care le-am făcut bine. N-am fumat, nu m-am drogat. Întotdeauna le-am spus copiilor să viseze. Beau, nu fumezi, copiii visați, dormiți, visați, alea. Mâncați-vă legumele. Tu un om bun. În ei, să fie perseverenți. Le-am spus să muncească, să viseze, să nu stea după nimeni, să fie ei. Vreau ca voi să vă urmați visurile pe care le aveți, indiferent cât de mari sau mici sunt în comparație cu spusele altora, indiferent de cât de ușor sau de obținut sunt, voi trebuie să mă luați exemplu, pentru că și eu am avut visul ăsta de a ajunge aici. Nu a fost ușor, însă nu m-am lăsat, orice a fost. Să ajungi să zici, luați-mă exemplu. Vă rog, copii, luați-mă pe mine exemplu. Faceți ca mine, faceți cum zic eu. Copii, hei. Să râdă când probabil acasă nu aveau chef să râdă. Pentru mulți dintre ei, vlogurile mele nu erau doar niște clipuri. Erau o pauză de la ce trăiau ei acasă. Și oamenii ăștia chiar au devenit familia mea. Eu nu pot fără ei și Nu poți zice asta despre clipurile oricui? Că e o pauză de la ce au ei acasă? cred eu că nici ei nu pot fără mine. Tot ce Într-adevăr, eu astea 4 luni n-am fost om. Până n-a pus clipul ăsta, eu n-am fost om. Nu mai puteam fără el. exista pentru mine era camera de filmat. Dacă eram fericit, camera era acolo. Dacă plângeam, camera era acolo. Dacă eram epuizat, camera era acolo. La început, camera m-a salvat. După, a început să mă mănânce. Dar ce joc actoricesc, zici că dă proba la un ATC. Și vreți să vă mint? A meritat. Pentru o perioadă a meritat tot. Dar la un moment dat, orice motor turat, scrap, indiferent cât de scump e. Nevasta mea de aici, de față. Prima zguduială mare am avut-o în vară. Am făcut o greșeală. Una pe care azi, uitându-mă din spate, o văd altfel decât o vedeam atunci. Și cum o vezi? Altfel.
Eu sunt Bisoi. Unii mă știu drept ăla cringe de pe TikTok, alții mă știu drept momentul lor de fericire, unii mă știu drept mamă, a postat Bisoi, alții mă știu drept debilul la Mital care face live-uri cu lăutar la el în apartament. În momentul ăla am tratat-o ca pe ceva banal. Am tratat-o ca pe, hai bă, ce mare lucru. Dar uneori o greșeală mică poate să te coste enorm. Acum vin și vă întreb, cum aș putea eu vreodată să lovesc o femeie? Cum aș putea eu odată să lovesc și mai mult de atât nevasta mea? Asta ai făcut când ai tras de păr. Sunteți doar niște oameni plini de invidie, plini de ură, oameni care nu sunt fericiți cu viața lor. Și atunci n-am știut să mă opresc. În loc să tac, să înțeleg că am greșit, să iau lecția ca atare, să stau puțin 2 zile, eu am făcut ce știam să fac. Să împing mai tare. Pentru că eu nu știam să pierd, eu nu știam să fiu vulnerabil. Nu știam să zic, da bă, am greșit. Eu nu știam să fiu vulnerabil, să zic că am greșit, să zic scuze. Pare că odată la ceva timp să se preia câte un cuvânt sau câte o sintagmă, cât o adunare de cuvinte care are așa o greutate, vine de undeva dintr-un domeniu anume și se folosește ca la balamuc. Asta cu vulnerabilitate. Eu nu știam să fiu vulnerabil. Dom'le, am auzit și eu la unii și la alții că așa le zic lor la terapie că să fie vulnerabili. Gata, folosim cuvântul ăsta un an de zile până îl ia draci. Ce-a mai fost? Asumat. Asumat înseamnă ceva anume. Folosim să ne căgăm pe el dacă vreodată folosim sensul corect. Dacă folosim cuvântul cum ar trebui. Nu. În ziua de azi, dacă zici că ți-asumi, gata. Ai scăpat de orice. Poți să tai un copac al vecinilor și să vină aia să-ți bată la ușă, să zică, bă, de ce te-ai mai copacul? Eu mi-asum. Ok, atunci hai să-ți dăm amendă. Nu, păi mi-am asumat, de ce să-mi iau amendă? Nu, eu mi-am asumat că am tăiat copacul, dar nu vreau amenda. Avem așa plăcerea asta, noi oamenii de pe internet, de a lua cât un cuvânt ăsta așa, al face să devină la modă și îl mulgem continuu. Să transform totul în content. Și după aia, aparent, am spart România. Dar adevărul Bă, deci mai așa pe nepregătite. Spar România. Ești cu Ceaușescu. O spar România în două. e că N-au uneori poți să apărut. pari că urci, în timp ce pe interior începi să cazi. Nu mi-a fost deloc ușor să fac toate astea până la 22 de ani. Și știu că pentru unii poate sună ciudat. Vai, săracul de el, avea bani, avea casă, avea mașini, avea tot ce-și dorea. Dar presiunea nu vine doar din lipsă. Uneori vine și din ceea ce construiești mult prea repede. Eu doar când începea o lună nouă, știam că am de scos din buzunar minim 15.000 de euro. Nu pentru fițe, ci pentru tot ce construisem în jurul meu. Oameni, responsabilități, proiecte, familie, ritmul meu de viață și toate astea. Și aici nu e vorba că nu am avut bani. Doamne ajută, am avut mereu. Problema e că îmi creasem o viață de adult Păi parcă trebuie să iei familia după tine. De unde aveai? pe umerii unui copil care nu era în stare să o ducă. Știți ruderele când vin la ele de Crăciun și că e măta mare. Eu și mănânc cremă și mănânc. Ai un plan. După ce o să ajungi mai sus, să uiți că ai fost alături de mine, se pare că te apucă râsul așa un pic. Și prea prost. Mereu bași pe asta. Ai ajuns sus? Gata, tu uiți de mine. Uite mine. Ai trust issues, daddy issues, ce vrei de la mine? Trust issues, daddy issues. Ce pot să zic? Cu greutate în suflet admit că Gami l-a mirosit încă de atunci. Încă de când l-a lansat, ceea ce nu știu de ce a avut boală pe noi încât să-l lanseze. El a mirosit că dacă ăsta o să aibă succes să-l uit. Ce să fac, Gami? Ai vrut să ai și tu o găină cum ești tu pentru Shelly? Ce să-ți fac? Ia uite ce ai pățit. 500.000 de ori. Că stai lângă niște gunoaie de oameni. Eu nu sunt gunoi de om. Păi urmează să aflăm până la proba contrarie. Deci, după acest discurs, pare că este un gunoi de om. Că nu mai bag în seamă pe Gami, câte știu eu. Asta rezultă din ce a zis el. Așa că am luat distanță. Mi-am cumpărat o rulotă și am plecat în toată țara. Iar în perioada aia am realizat ceva foarte important. Nu am nevoie de foarte mulți prieteni în jurul meu, atâta timp cât am o țară în care mă iubesc atâția oameni sincer. Fratele vostru a Sincer, într-adevăr, da. Așa e. blocat România. Dar nu pentru Am blocat România, am spart România și am și blocat-o. că era cel mai tare. Și pentru că aia am simțit eu să fac atunci. Am fost natural. Oficial, ăsta a fost ultimul clip din Bisoleta.
Mamă, tai, urmează partea lacrimogenă. Nevastă sa sau gagică sa, nu știu cine e exact. Trebuie să fie ceva. Odaia cu... Nu-l mai recunoșteam în ultimele luni. Nu știam ce se întâmplă cu el. Era la pământ. Eu îl vedeam că se duce prea departe și îi spuneam o dată, de 2 ori, dar el a făcut toată viața lui ce a vrut și de asta a și ajuns până aici, dar tot asta l-a și lovit. Deci dacă vreodată cineva vrea să-și facă un documentar de ăsta și are nevoie de replici, să-mi scrie în privat. Când îl vedeai pe cameră, ziceai că nimeni nu-l poate opri. Doar că eu îl vedeam și când se oprea camera și uneori nu mai era același om. Vrei să spui că era fake? Vrei să spui că era fake în fața camerei? Mă, nu ți-e rușine, doamna Mihaela, faceți de râs băiatul. Vedeați și voi. Poate nu tot, dar vedeați. Doar că trebuia să treacă singur prin asta pentru că uneori nu poți să maturizezi un om cu forța. Viața îl maturizează. De ce pare că le citește fix în momentul ăla? Și nici nu sunt scrise de ea. Viața îl maturizează pe om. Mi-a încercat răbdarea viața, mi-au încercat-o oamenii, mi-am încercat-o și eu singur, iar la un moment dat am explodat. Am spart România. Nu sunt mândru de toate reacțiile mele. M-am dus și am pus păr. Bă, nu, frate meu, nu i-am pus păr. Bă, voi nu realizați. Deci... Doamne, cât am putut eu să închid ochii pentru el, cât îl vedeam că a putut în aia, mă. Cercam să ascund toate căcaturile astea. Pentru ce? Pentru un nimeni care m-a făcut în gură cum a putut. Și tu nu o să poți să te mai uiți și crede-mă, în viața ta, în ochii mei. Pentru mine ești 0. Andrei Mocioiu, pentru mine ești un 1. La o săptămână s-au împăcat. Asta doar așa. Context. Dar nici nu pot să mă prefac că nu eram rănit. Eram. Doar că eu, în loc să spun că m-a durut, am ales să atac. Așa am știut eu să mă apăr. Tati? În fotbal, băi, cea mai bună apărare e atac. Așa a câștigat Barcelona campionatul anul ăsta. A jucat la... Hai să dăm mai multe decât ei. Vezi? Așa și Bisoi. Bravo, bă, Bisoi. L-a învățat Hansi Flick cu șmecheriile astea. După aia următorul să fie Ferrari F12, pe asta vreau să merg. Pentru unii e doar o mașină. Pentru mine era semnul că tot haosul a avut sens. Că toate nopțile nedormite, toate drumurile, toată presiunea, toate certurile au dus undeva. Dar a doua zi mi-au dispărut toți banii din cont. N-am înțeles nimic. Am avut un șoc. Dar Ce cât de frumos. Cea mai frumoasă parte din clipul ăsta. azi, culmea, cred că e mai bine că s-a întâmplat așa. Pentru că dacă mi-l cumpăram atunci, ce mai făceam după? Bă, al meu termina viața, mă. Al meu era gata. Am 22 de ani, mi-am luat Ferrari F12 sau ce doamne, F1, F2, F3, Shift, Caps Lock. Ce mai fac acum? Păi, gata, adiu. Mi-am terminat. Pot să iau de la capăt, pot să iau de la zero, mă întorc la... Am învățat să merg și am învățat să vorbesc. Sensul vieții lui a fost un Ferrari. Uite, așa mă simt acum, când aud așa ceva. Doamne ferește. La 22 de ani bifasem tot. Păi gata, mă, puteți să ieși la pensie, ce să mai... Ce pensii, nu? Că ai trecut și de aia. Terminasem jocul. Era nasol. Poate aveam nevoie să pierd ceva ca să nu mă pierd pe mine de tot. Omul era ca în GTA. A terminat toate emisiunile și după aia doar să plimba pe hartă, fura mașinile de la oameni, fugea de poliție, de-astea. Leger, așa. De ce ai dispărut 4 luni? Pentru că nu mai puteam. Bisoi nu pot să zic că a dispărut complet. Am mai postat câteva clipuri, dar în care putem să vedem că nu mai e el. Se simte epuizat și forțat. Ceea ce mă duce la întrebarea, este acesta sfârșitul lui Bisoi, cel mai mare downfall pe care l-am văzut în ultimii ani pe YouTube, sau urmează cea mai mare reinventare din cariera sa după 4 luni de dispariție? Era cea mai mare reinventare din viața lui, dacă s-a apucat de, nu știu, de olărit. De toate știri și tot. Știți starea mea actuală și cu... În fine, de toate știri și tot așa. Starea mea actuală cu de toate, cu știri, cu da și tot așa?
mai am puțin nevoie de pauză, că prea au venit toate buluc așa. Dar cea mai mare problemă a fost că primele zile, ba chiar cred că primele 2 săptămâni, am încercat să nu par deloc afectat. Aveam în cap că pe mine nu trebuie să mă atingă nimic. Nu trebuie să mă dea jos nimic, să mă supere. Că dacă mă vede lumea jos, am pierdut. Vulnerabil. L-ați prins? Vulnerabil, nu trebuie să mă vadă lumea așa. Trebuia să plâng, trebuia să mă descarc, trebuia să vorbesc, dar eu tăceam. Stăteam cu nevastă mea și încercam să pară totul în regulă, să pară că nimic nu m-a deranjat. Încercam să par bisoi, dar eu nu mai eram bisoi. Ce relație fericită și cât de bine să simți ei acolo, probabil, dacă el se simțea așa și nu putea să-i zică nici măcar ei. Că el era, domne, era la pământ, dar și de față cu ea a încercat să pară că e totul bine. Nu putea să zică, bă, sunt un pic supărățel azi. Tare. Cred că nici Petrus nu mai știe cine era. Nu pot să mă uit cu aia, nu pot. Eu nu opresc. Nu oprește, că nu pot să mă uit. Care conține? Mamă, bă, da. Și încearcă, mă, să o joace, mă. De unde se crede aici în filmul lui Bromania? Nu, oprește, te rog. Te rog. Nu opresc. Nu pot să mă uit. Nu pot să mă uit. Consideri că a fost momentul în care te-ai pierdut pe tine? Nu cred că a fost un moment, a fost o perioadă. M-am pierdut puțin câte puțin de când am început să fiu personajul bisoi, să nu mai fiu eu. M-am pierdut când... Adică ai fost fake. Asta ne spui. Nu cum ai zis mereu, domne, așa sunt eu și în viața reală, ha, hi. Exact la fel. Nu, dar nu știți voi. Sunteți invidiați. Sunteți frustrați pe viețile voastre. Banii nu mai aveau valoare. Când îmi cumpăram ceva și după 2 ore nu mă mai bucuram, nu mai simțeam nimic. Când făceam un clip mare, când aveam o reușită, eu nu mă bucuram. Doar mă gândeam, gata, ce urmează să fac mâine? Când oamenii, absolut toți oamenii spuneau că eu sunt sus, dar eu nu mă mulțumeam. Eu voiam mai mult, niciodată nu eram mulțumit. Aici se rupe omul. Când nu se mai poate bucura de nimic. Când orice realizare devine următoarea obligație. Ce e cadrul ăsta? Mă uit la Doamne și îi zic, ajută-mă să-mi revin, că sparg iar România asta dacă îmi pun pe picioare. Iar cadrul cu chiloții, băiatule, așa de mult i-a plăcut. Ce prost ești. Mamă, dar de unde le ai, mă? Fiecare cu ale lui. Și aș mai schimba ceva. Aș învăța. Fiecare cu ale lui. Și aș mai schimba Fix copia lui Dorian Popa 1-1. ceva. Aș învăța să nu mai compar realizările cu celor ale unor oameni de 40-50 de ani, pentru că aveam 22. Trebuie să Bre, ai mai zis asta? Ai luat aceeași foaie din scenariu? Ce Doamne iartă. învăț și am învățat că viața nu trebuie să o termin până la 22 de ani, trebuie să mă bucur de ea. Nu, la faptul că Dorian Popa uneori e mai rău decât el, spune totul. Adică dacă o dă în mintea lui în halul ăsta, De ce nu ai făcut? deci aici să ne imaginăm că erau într-un hotel și a doua zi trebuie să te duci la recepție să te decazezi și zic că ea, domne, că m-am văzut pe camere. Ha, bă, era un prank, Ionuțule. He, așa făceam noi, ne budam cu apă pentru clip. Ăla de la recepție. Ok? O pauză încă din vară când ți-au sărit toți în cap. Pentru că atunci era altceva. Lucrurile veneau din exterior, erau comentarii pe TikTok, Instagram, erau irelevante, dar aia nu mi-a păsat niciodată. Acum a fost diferit. Lucrurile au venit din interior, au fost din apropiere, de la oameni pe care îi consideram ai mei. Și altceva e când te arde un străin față de când te arde unul pe care le considerai frate, le considerai ca și copilul tău. E ori frate, ori copilul tău, băi. Hotărăște-te. Da, în pauzele astea cu ecranul negru trebuia să pună capitolul 1, renașterea. Capitolul 2, încrederea. Capitolul 3, cadru cu chiloți. În baie. Da. Se află 4 bețigașe de urechi. Da? 2 cu 2. Da.
Nu le mai iei tu pe toate, cum ai făcut toată trecută. Dar ce? În buzunarul meu se află ceva. Ce? Un portofel roșu. Așa. În geanta în care se află Așa. Și ce vrea să fie acolo? în el se află ceva. Ce? Cu F. Forinți? Factura. Da. Că gen, eu am plătit camera, fac ce vreau eu. Tu ești găina mea, faci ce vreau eu. Îți folosesc toate bețioarele de urechi, că eu am plătit factura. Așa că jos cu volumul la vocea aia, că factura e la mine în portofel. Ce Doamne iartă ăsta așa. Doamne. Avea nevoie de o îmbrățișare. Băi, el pare că avea nevoie tot timpul de o îmbrățișare. Nu știa cum să stea mai aproape de mocioiu, să le ia în brațe. Cred că era supărat de mult. M-a deranjat un pic că eu nu țin oameni lângă mine, știi? Sunt super Eu nu țin oameni lângă mine, el între timp cu picioarele. așa, adică am 2 oameni. 3 maxim, care chiar sunt prieteni, știi? Dar după aia, da, și-a dat drumul. That's what she said! Uite, Nentu face greșeli gramaticale pentru că nu a învățat în școală și mi se pare că îl dezavantajează uneori în viață. Dar cu ce? Uite, asta aici aveam să ajung. Dacă, uite cum este el, are o inteligență. Mă, dacă Bisoi a ajuns să zică de cineva că face greșeli gramaticale, bă, ne-am dus dracu cu toți. A dus dracu țara, chiar că a spart România. A spart România, bă, da, a spart-o de tot. Ne-am dus, adio. De ce mereu acești doi băieți căutau atâta contact fizic? Nu înțeleg, mi se pare ciudățel. În continuu, ba e cu picioarele peste el, ba să pupă, ba să țină în brațe. Oh, un nou capitol. Da, uita să scrie aici, capitolul 3. Trădarea. Dacă era fratele tău, de ce nu l-ai iertat? Am încercat. Prima dată am vrut să fac asta pentru imagine. Pentru oamenii care ne urmăreau. Îmi pare rău că ai încercat. Că și mie îmi pare, pentru că nu avea prost chestia asta. Și acum o să facă de aia cu ea, că am văzut eu un TikTok cu ea în care ne pupam. Am vrut să vadă că e Mamă, ce cringe. Mie îmi pare rău. Da, și mie îmi pare rău că nu trebuia să facem. Și acum fac ea un TikTok. pace, e bine, că suntem maturi. Ne vedem la următorul clip. Ori la el pe canal, ori la mine pe canal. Ne vedem la mine pe canal sau la el pe canal. M-au spart ăștia cu numărul. Ok. Păi a făcut ăla videoclip iară urât. Cine a făcut? Ce climă? PDR Media, ăla. Cine vedere? Ăla că ți-a făcut ție videoclipul ăla de... Ăsta a filmat când vorbea la telefon cu Mocioiu. Întrebarea mea este, la începutul convorbirii a zis, acest apel este înregistrat. Continuarea apelului reprezintă confirmarea dumneavoastră cu aceasta. Sau cum, doamne iartă, mă zic roboții aia. Te-a pupat în cură cu vară. Ce? Așa, și? Ce clip a făcut? Urât. S-a luat de toată lumea, gen... Și s-a luat și de mine, că seamănă Ana cu Mihaela. Și Ana cine mea? Fata cu care fac eu vlogurile. Și după cele întâmplate, Mocioiu imediat s-a mutat în casă cu Oprix să-și facă ei content house. Copia la ce a făcut Bisoi cu ei și n-a mers, iar după câteva vloguri a băgat-o pe asta că și-a făcut iubită, care nu vreau să fiu rău, dar este cam copia de pe Wish a doamnei Mihaela. Se pare că Mocioiu avea bucurii la nevastă lui Bisoi sau ceva. Îți atrage viewer dacă zici că ți-ai făcut gagică și o pui în clipuri. Ok. Ai zis că filmezi ca de vizualizări? Da, care nu prea mai de vizualizări. Bă, dar cum te duci și zici fetei ălea? Hei, auzi, bună. Uite, eu sunt Mocioiu, fostul editor al lui Bisoi, Petruț mai exact, dacă îl știi după Petruț sau după Bisoi. M-am certat cu el și acum am făcut casa vlogurilor cu un prieten. Te-ai gândit cum ar fi să apară niște clipuri să te dai drept gagica mea ca să fac vizualizări? Ce zici? Sau a început cu bună, măi. Păi și ce, nu seamănă cu Mihaela sau cu ce? Că e leită. E o fată blondă cu buze. Descrierea perfectă. Și, Mocioiu, cum arată prietena ta? Blondă și are buze. Da, mă, nu știu, mă, ce să facă că a făcut ăsta clip? Nu înțeleg. A sărit iar internetul cu curul în sus. A sărit internetul cu curul în sus. A sărit și elicopter cu curul în sus.
Dacă tu ajungi să... Nu tu l-ai băgat în pe elicopter, nu tu l-ai sunat. Să te plângi la el. A sărit elicopter de cur în sus. Acum, ce vrei să-ți fac? Te-am mâncat în cur. Să mă plâng la el atunci. Ți-am și zis, ți-am arătat cum era fost faza. Păi nu el te-a sunat și te-ai plâns la el. Păi, e altceva. Ți-am arătat care e faza, nu l-am sunat să mă plâng la el. Păi nu te-a sunat, mă, el? Păi aia e altceva. Da. Păi altceva, e fix asta ai făcut. N-a făcut asta, nu l-a sunat el, a fost sunat de elicopter. Ce nu înțelegi, că e diferit? Nu? Nu, gen... N-am vorbit cu el acum, mă refer. Păi nu acum, atunci. Asta zic, tu ai făcut căcatul ăsta așa mare. Dacă îl sun pe săranul la coclit, știi bine că o să tragă toată viața lui pe chestia asta. Săranul la coclit, când te-o prinde, dar nu te-o sparge cu bătaia ca pe aia de la Shelly de la petrecere de atunci, dar nu ți-o sparge pahare în cap. Eu zic că de acum încolo, când ajungi prin București, mai uiți stânga-dreapta, că nu știi de unde îți apare țăranul ăla, cum îi spui tu. Și să vezi după, tam-tam, să vezi după ce ți iei câteva luni de pauză. Zici că nu ești Zici că n-ai trăit cu mine în casă, nu știi cum ăștia au încercat să facă unde apărea numele meu, încercau să facă 400 de clipuri. Cred că a făcut doar un clip, asta așa, ca idee. Pletos ăla, prieten tot ce mai bun. Te luai tu de mine că de ce comentezi. Nu la fel? Asta se întâmplă cu din nou. Păi și ce să facă? Tu ai făcut toate chestiile astea, tu te-ai dus la ei. Zi dacă greșești cu ceva, te-am mâncat în cur pe tine. De asta te-am sunat. De asta vreau să dau de tine, să vorbesc cu tine, să nu se întâmple ca până trecută ceva. Păi ca ce se întâmple? Ce vrei să le fac eu? Știi bine că nu o să se mai oprească niciodată. Oriunde Cred că s-a oprit în maxim o săptămână. pun numele meu, știi bine că te vizează, îl fac și de-aia fac bani oamenii. Cred că Red a făcut peste 10.000 de euro doar că a pus bisoi și zici că nu știi. Păi ăștia sunt, altfel n-ai văzut în toată lumea face clipuri cu mâncare de când am mai postat. Da, gata. Nu? A început România să mănânce. Deci de când s-a lăsat bisoi de filmat, a început toată România să mănânce. Până atunci morți de foame, că spărsăsele în România. După ce a plecat, direct, lumea mănâncă fonfleuri, vite, pui, alea, șaorme. Asta da. Să-mi bag Și tot să duc la grande. Și ăla. Da, așa e. Așa e, bossule. Să duc toți la Granded. Ce, tu n-ai fost la Granded? Ba da. Toți ăia, salahorii ăia, să duc la Granded să mănânce, să alea, să facă vizualizări pe cârca lui, pe nu știu ce. Păi și tu n-ai fost? Ba da. Și atunci ce cum? Nu vezi că faci la fel ca ei? Eu n-am idolatrizat asta când m-am dus la grande. Eu am fost altfel. Eu, când m-am dus la el, n-am idolatrizat asta. Ce înseamnă? N-am idolatrizat shawarma lui, sosul lui Artemis. Păi nu, când ai plecat lângă mine faci același lucru ca ei. Asta e problema. Eu sunt curios cine sunt acești ei. Zici că vorbești ca unchiul la bețiv, la masă cu. Ei ne vor mai puțini. De-aia a băgat și coronavirus. Ăștia. Care ăștia? Ăia, nu pot să zic așa, că știi că se ascultă telefoanele astea. Înțelegi și tu așa din vorbe, că te duce capul ăla, că ai fost la facultate. Ai făcut facultatea degeaba, nu înțelegi nimic. A băgat numai mizerii în capul vostru. Ăștia mai mari care conduc lumea. Să dau telefonul la o parte. Nu? Cine i-a sunat pe toți după ce a plecat de la mine? La 2 zile. Ne-a sunat pe toți. Ba da, Mă, cel dojenești. Spune Mihai, cine l-a bătut pe Marius? Eu, doamna profesoară, eu am fost. bă, dar uite, mă enervează că ești prea copil. Știu foarte bine pe cine ai sunat. Dacă Bisoi zice că ești prea copil, la revedere. S-a încheiat, s-a terminat. Pe ce l-ai sunat? A 3 zile. El mă suna în continuu. Și de ce ai răspuns? Ce ai vorbit cu el? Nu am fost atunci, adică faza aia a spus că eu nu mai lucrez cu tine și să întreabă de cine am luat și a zis că se vede pe internet. Mă, dar zici că e gelos. Cu ăla de ce ai vorbit? Păi nu prea am vorbit, Marius. Și ce vrei cu el? Hai zi repede. Dă-mi locația acum să văd. Am înțeles. Și de alte bani, că vrea să dea bani și astea nu existau. Hai mă, știu foarte bine pe cine ai sunat. Pe Zbăr de ce l-ai sunat? Pe Game ce l-ai sunat? Pe Zbăr de ce l-ai sunat să-mi vorbești tu de mine la el? La 3 zile distanță. Pe Gami nu l-a sunat. Și pe Zbăr de ce l-ai sunat? Că am vorbit cu el atunci, dar și de Mobil Fox. Voia să fac de aia cu Mobil Ce Fox. treabă are Mobil Fox cu mine? Greșesc cu ceva sau nu? Nu, pentru că eu nu știam ce să fac atunci. Păi și aia a fost singura ta oportunitate, stai să-i sun pe toți să mă fac singură? Tu ai făcut chestiile astea, dacă ții singură pe internet trebuie să ți le asumi.
Asumă, fii vulnerabil și asumă-ți. Știi bine cum funcționează karma și mai ales că tu zici că crezi în Dumnezeu. L-ai făcut Ia-ți toate în gură că zici că crezi în Dumnezeu. Asta a zis, nu? Știi bine cum funcționează karma și mai ales că tu zici că crezi în Dumnezeu. Deci, practic, dacă crezi în Dumnezeu, trebuie să accepti să-ți iei toate de pe internet. Le-ai făcut lucruri foarte, foarte urâte care o să se întoarcă împotriva ta. Dacă postează asta, n-am ce să le fac eu. Toți real te caută ca să aibă chestii legate de mine. Toți care te iau. Asta m-am convins și eu acum de toată lumea de pe internet. Păi, zici Bravo, bă, măciuiule. Și Dumnezeu și karma sunt mână în mână. Așa sunt. că nu te convinsese că stai cu mine și vedeai cum mă toți. Luca 3:14. Karma se întoarce. M-am convins singur, gen. Și pe ăsta și pe ăștia pe care îi consideri tu prieteni, poți să te ardă instant acum când o să aibă oportunitatea. Și Red, că ăsta e cel mai mare mâncător de căcat. Cu ăla n-am mai vorbit nimic. Și Hymen la fel, dar pe ăla e irelevant. Ăla e... Ăla-și bagă boți. Mamă, ce ilegalitate, mamă, își bagă boți. Mamă. Toți sunt morți. Tu nu știi că n-au nicio idee, n-au nimic, sunt morți. Da. Trebuie să stai în banca ta, să-ți faci chestiile tale, să nu te pagăți tu de ăștia. Mă, s-a ajuns să-ți dea bisui lecție de viață, mă, frate. Cred că trăim într-un univers paralel. Deci asta este o scenă dintr-un univers paralel. N-are cum să existe așa ceva. Ce să fac? Acum suportă un pic și... Și spune lui Ana să se vopsească brunetă. Și glumeț. Oricât de nasoală ar fi situația, mai râde, mai ale. Te mai sun când vin la București să ne vedem? Sună-mă când vii la București, dacă pot, mă văd cu drag. E legal, mă, să pună conversația pe net, fără să-l anunțe, fără să-și dea la acordul. Și dacă ăla și-a dat acordul, și mai și. Dacă nu, măcioiule, e momentul tău să-l dai în judecată, să tragi bani, să faci milioane pe cărca lui acum. Oamenii aleg tabere. Și nu aleg Da, eu aleg tabăra Iuliana Beregoi. după adevăr. Aleg unde văd ei că le e mai bine, unde sunt cifre, unde e de mâncat, unde au de câștigat. Aleg după unde crede ei că le e cel mai bine. Dar am pierdut oameni și nu vina mea. Ai bani înseamnă. Păi, uite, un subscriber azi cu un subscriber săptămâna viitoare, în 8 ani, mă duc și eu în tabără, dacă nu mai scumpește. Pentru că eu când simțeam că sunt atacat, nu știam să fiu calm. Nu mai știam să explic, voiam să rup curva internetului. Să arăt, să demonstrez, să desfințez. Doamne, ce prost ești. Și ea prinde, și ea prinde. Pentru că am văzut că Costi vorbește urât de fratele meu și nu-mi se pare normal. Și aici e o diferență. Cumva acolo a luat o lesă și pentru Costi și mâncare de câine pentru Shelly, gen e cățelul lui Shelly, Costi Max. El care a fost același lucru pentru Gami la început. Tare rău. Între copil și bărbat. Copilul vrea să câștige cearta, bărbatul știe când să plece. Eu atunci încă eram copil. Crezi că doar tu ai fost trădat în industria asta? Nu, nici pe departe. Doar că în industria asta nu prea contează ce simți. Contează să pari bine, contează să fii lângă cine trebuie, contează să ai cu cine să faci clipuri, Mă simt bine, mănânc bine, arăt bine, fac clipuri bune. să te agăți de unul de altul, să pare. Sportiv. Fac pariu că este maxim a doua oară când a alergat și prima oară a fost în celălalt intro pe care l-a mai făcut mai devreme de filmat cu drona. Că e familia ta. După cum mișcă mâinile. Dar adevărul este că mulți și majoritatea nu se suportă între ei. Pe cameră sunt frați, în spate se calcă pe cap. Se vorbesc cât de rău pot unul de celălalt. Și eu nu spun asta că sunt vreun sfânt. Și eu am fost parte din mizeria asta. Și eu am jucat jocul, doar că Dar eu nu mai sunt. Eu am ieșit. M-am retras. Mi-am luat pauză. Mă distanțez de ei. la un moment dat m-a jucat jocul pe mine. Și totuși, de ce nu ai mai apărut deloc atâta timp? Mă, dar cum pune întrebările fix atunci când le citește mesajul. Dar de ce nu ai mai apărut atâta timp? E AI. Este efectiv vocea AI. Pentru că ajunsese să-mi fie frică de cameră. Din copilul ăla care nu făcea absolut nimic fără cameră, ajunsese să-mi fie frică să dau un intro. Salutare, fraților! După atâta timp de pauză, Mamă, joacă supărat pe asta. Joacă supărat să pare că nu poți să mai filmezi.
Pare așa că ai depresie și anxietate și insomnii. Bă, toate astea, bă, dar nu s-ar fi dus să dea un 200 de lei pe ședință la terapie, un 250 de lei sau cât o găsi. Nu, bă, eu fac un documentar. Fac un documentar în loc să mă duc să vorbesc cu cineva. Luam camera, o îndreptam spre mine, încercam să spun ceva și mă blocam. Nu puteam, efectiv, era o barieră, era un blocaj, mi era frică. O dată, de 2 ori, de 10 ori și după aia o lăsam jos. Nu mai voiam, nu puteam să mă ating de ea. Am avut o perioadă urâtă, am avut anxietate, depresie, insomnii. Stăteai cu mine la masă și dintr-o dată mă bufnea plânsul. Nu puteam să mă controlez. Mergeam în casă, mă uitam în gol. Ieșeam prin curte, dintr-o dată mă bufnea plânsul. Nu puteam să dorm, nu puteam să fac absolut nimic, nu mai funcționa creierul. Din toate ideile pe care le aveam, toată nebunia aia mea, ajunsesem să nu mai stau să, nu știu, nu mai râdeam, nu mai zâmbeam, nu mai exista vreo glumă. Tot ce făceam era să stau și să mă gândesc la, nu știu, la tot ce mi s-a întâmplat, la lucrurile astea negre prin care am trecut și simțeam că parcă nu o să mai ies niciodată din asta. Simțeam că gata, s-a terminat, eu o să-mi schimb viața radical, dar ultima variantă era camera. Nu mai puteam să mă apropii de ea. Nu puteam Și cum ai rezolvat această problemă, Bisoi? Spune-ne. să dorm, nu puteam să mă mai bucur de familie, nu puteam să ies afară, nu puteam să mă bucur de mașini, bă, de visurile mele. Mamă, nu putea... Asta cred că e cea mai bună parte. Din tot ce a pățit, cred că e cea mai bună parte, că nu mai puteam să mă bucur de mașini. Nu voiam să exist în ochii nimănui. Nu mai voiam să ies în mall, să ies undeva la un restaurant, pentru că nu voiam să mai vină oameni la mine. De la bucuria aia pe care o aveam, ajunsese să fie trauma mea, să fie frica mea, să mai stau să vină oameni să facă poză cu mine. Și nu spun asta ca să-mi plâng de milă, spun asta pentru că 100% mai există oameni care au trecut prin același lucru, exact ca și mine, și ce vreau să vă spun este că nu e singur acolo. Și acum ne va spune să mergi să cauți ajutor de specialitate, nu? Asta va face, nu? Vă rog. Doar că mintea ta în momentul ăla, asta îți transmite. Doar trebuie să stai puțin, să te liniștești, să te regăsești tu pe tine și atât. Doar trebuie să-ți dai timp. Eu nu m-am oprit când mi-a Da. Așa trebuie să faci. Nu o să cauți ajutor sau ceva. Rămâi tu cu tine acolo, că la un moment dat ești tu. zis corpul, când mi-a spus organismul că trebuie să mă opresc. Nu m-am oprit când îmi ziceau oameni apropiați, când îmi zicea familia că trebuie să mă opresc. Nu m-am oprit nici când simțeam eu că nu mai pot. Pentru că în capul meu asta însemna slăbiciune. Iar acum am învățat că singura formă de salvare este să știi că să te oprești. Trebuie să zici puțin stop, trebuie să-ți găsești puțin timp, să petreci cu tine, cu oamenii apropiați, să ai totuși o viață și privată. Doar trebuie să te liniștești un pic. Asta nu înseamnă că dacă nu faci asta în continuu, lucrurile nu o să mai meargă la fel, nu vei mai înainta în viață la fel. Practic zice că dacă te simți rău, ieși un pic cu prietenii pe afară. Du-te sparge niște semințe. Nu vei mai face aceiași bani, ba chiar vei face mai mulți bani, pentru că mintea ta are nevoie de odihnă. Și gata? Asta a fost tot? Te lași? Din fericire, da, mă las. N-am sound-uri de bucurie. N-am sound-uri de bucurie. Gata. Gata, bă. E jucat. Ne lasă în pace. Iese de pe internetul românesc. Mă las de prostiile care m-au adus aici. Mă las... Ce ne-a prins, bă. Mamă, ce ne-a făcut-o. Mamă, ce șugubăție. Vai. Mamă, cum ne-a... M-a întors el, bă, l-am crezut. N-am crezut că a zis că gata, s-a lasă de internet, printr-un clip pe internet. Bine, mai erau și câteva mai multe minute din clip. Da, ce năzdrăvan, ce năzdrăvan e. Mă las de oamenii care mă trag în jos, mă las de... De la Elias Vlog nu am mai văzut așa prank. Da, dacă acum, când urma cadrul cu el, lingea un cactus, era de vis. Era de vis. Filmatul ăla doar ca să postez, mă las de nevoia de a demonstra în fiecare zi că eu sunt cel mai bun, mă las de alergatul ăsta fără direcție, dar de filmat nu mă las. Din contră, de-abia acum încep. De ce ne amenință în halul ăsta? Acum, bă bune, lasă-un, Doamne, iartă. Glumă, dar nu ne mai amenință așa. După perioada asta am înțeles ceva. Eu nu vreau să revin doar ca să postez pe YouTube. Nu vreau doar să mai fac și eu niște vloguri
Nu vreau să iau camera din nou și să mă prefac că nimic nu s-a întâmplat. Vreau să construiesc ceva mai mare decât mine. Vă prezint noua mea Deci vrea să construiască o statuie la 1,80 sau la 1,90? producție Bisoi Production. Locul în care nu mai filmăm doar ca să postăm. Filmăm Bisoi Production. ca să rămână. Dragii mei, bine ați venit la Bisoi Production. Producția făcută de mânuțele astea, mânuțele Mihaelei și mânuțele Iuliei. Shelly Media de pe Wish. A zis, îl depășesc. Eu îl depășesc pe Shelly până... Eu am 22, el vreo 25-26. Eu îl depășesc. Eu nu fac stațiunea mea la mare. Eu îmi fac capitala mea de țară. Oricum am spart România. Îmi face și el Nibiru, dar la munte. Da. Face și el Nibiru, dar peste brut. Îmi face Nigiru. Scuze, mă uit la Bisoi de aproape 38 de minute. Cât să mai pot, cât să le mai țin în mine. Unele dintre cele mai mari branduri din România și internaționale. Am avut noroc că am putut să găsesc un spațiu aici. Mi s-a împlinit un vis. Momentan, gândiți-vă că ăsta este visul nostru. Visul meu la început. Da, visul la cheie. Dar unde, Doamne, iartă mai? Că nu se vede nimic pe geamul ăla. Nici măcar la demisol pare că nu e. Zici că e o cameră în parcare. În parcarea subterană. Momentan, gândiți-vă că ăsta este visul nostru. Visul meu la început. La alt etaj de la Shelly Media. Bă, vezi că la Shelly Media acolo șmecherie de birou. O căcat. Asta, deci că e cămara de la Shelly Media. Aici avem o tablă unde o să scriem și o să vedem tot programul din săptămână sau din lună. Perfect, îmi place programul lui. Sper să țină de el toată luna asta. Să posteze tot ce are aici scris. Depinde de asta. Aici e... Cred că ăsta de fapt e locul meu preferat, unde ne punem la masă toți și... Mâncăm de la Granded. În mare parte eu le spun ideea, de acolo ei trebuie să vină și să dezvolte cu ce pot ei, na, știți cum este, un creier în plus nu strigă niciodată. Aici avem un televizor unde ne uităm pe fiecare clip care este gata sau să vedem ce greșeli sunt pe el, etc. Aici avem o oglinjoară, aici sunt... Ce rost are oglinda asta aici? De ce a rămas de la fostul chiriaș? De ce ai pus o oglindă în mijlocul biroului? Să spună mereu ești frumos și azi? Hai spar România și azi. Tu, Petruț, hai spar România și azi. Ăsta este... Dar birourile, bine, dacă nu erau negre picioarele, șmecherii, altfel, nu sunt negre sau albe. Deci, aprob. De data asta nu o să mai arăt oamenii din producție, nu o să-i mai expun online și nu o să vreau să-i mai fac vedetă. Ăsta este biroul însă. Nu vreau să-i mai fac vedete, nu mai vreau să mai dau vedete României, gata, nu mai bag pe nimeni în clipurile astea, nu mai arăt pe nimeni din echipa mea. Se editeze momentan toate vlogurile și toate filmele. Aici este Toate filme, măi. biroul secundar unde se face contabilitatea. Ăsta este Da, aici stă editorul, aici stă contabila. Gata, am terminat birou. peretele meu, de fapt e al doilea, nu e preferatul meu, este peretele Mobifox. Țeavă goală. Și o bucată de țeavă. Perfect, mulțumim. 2 milioane pe această husă. Sau 1500 pe această husă. Mulțumim. Iar acum, dragii mei, hai să vă primesc în noul meu birou din Bisoi Production. Biroul directorului. Biroul CEO-ului. Iar oglindă. Mamă. Masa mea de cafea. Pentru toți haterii mei să bea cafea de la masa asta. El practic și-a luat un birou aici ca să nu mai editeze acasă. Asta a făcut el de fapt. Are echipă în spate, în afară de editor și bebițicu. Nu prea... Dacă avea echipă în spate, poate avea 2 editori, nu un editor și o contabilă. Și cam ăsta este Bisoi Production. E prea mult roz. Mă dor ochii. Gândiți-vă că așa arată acum. Hai să vedem cum o să arate într-un an de zile. Hai să vezi dacă nu mai e într-un an de zile. Deci, practic, el aici vrea să facă și să pună pe televizorul ăsta, să uite la clipuri de alea gen
Am rămas blocat în mall 24 de ore. Mănânc doar shawarma 24 de ore. Are nevoie de un astfel de birou ca să facă clipuri de genul. Sau cine știe, poate se reprofilează și o să facă clipuri foarte, foarte tari. Cine poate ști. Așa că am luat o decizie. Vând tot. Se duce ca mai Ghihaș. Și-a vândut tot, s-a dus cu barca pe mare. Și după aia am mai auzit lumea de 2 sau de 3 ori de el. Da, ce să zic, tare. Bine ai revenit, Bisoi. Felicitări. Ești tare. Și abia aștept să văd următoarele episoade. Și ce mi-ai zis tu că o să scoți. Îți orez numai de bine. Da, tare. Mulțumesc YouTube. La revedere. Like, share, subscribe. Bum, bum. Explozii. Dacă vreodată o să ajungă acest clip la Bisoi Media, să mă cheme acolo, să facem, să gândim, să ne uităm la greșeli din clip, să facem mult content. Să fie tare rău de tot.